O să vă spun de la început, nu cred că cei de la Huawei pot deocamdată să se bată acolo, sus pe munte sau la sporturi de înaltă performanță cu numele grele din industrie, dar se apropie foarte mult. Atât de mult încât astăzi pot să-ți arăt un Huawei Watch Ultimate care bate și Garmin, dar și Apple la o grămadă de chestii când vine vorba de sporturi de performanță și la materialele folosite. Dar din nou, nu știu dacă sunt încă acolo. Hai să zic totuși ce este important, care este avansul tehnologic, pentru că în ultimul an au apăsat tare pedala de accelerație cu acest, să zicem așa, review și un pic de comparație cu Phoenix 8, dar și Watch Ultra 2. Cam așa cred eu că arată, spre exemplu, tripleta de top din 2024. Cu siguranță mai sunt și alți producători în funcție de sporturile pe care le faci. Nu cred că sunt astea neapărat ceasurile pe care o să le folosești în fiecare zi, deși acestea sunt ceasuri multisport. Acest Watch Ultimate vine într-o astfel de cutie ca un ceas de calitate. Eu l-am pus deja pe mână și îl port de ceva vreme, însă odată ce o să-l deschizi, o să descoperi că pe lângă ceas care vine aici, vei găsi câteva lucruri folositoare. În primul rând, vei avea nevoie de un încărcător și ce-mi place la ceasurile de la Huawei, spre deosebire, spre exemplu, de cele de la Garmin, este că au acest încărcător wireless în cutie și se încarcă, apropo, într-o oră. Iar o chestie foarte folositoare, pe care, din nou, marea majoritate a producătorilor nu o pun în cutie, este încă o rezervă de brățară din asta. Eu deja trebuie să o micșorez. Asta este cea mai lungă brățară de silicon. Este un silicon hidrogenat gândit pentru scufundări. Nu știu cât de lungă ar trebui să fie mâna ta ca să folosești chestia asta, dar e gândit ca să se întoarcă de 2 ori pe mână. Asta este o brățară standard și modul de fixare este foarte simplu, cu telescoape din astea rapide pe care poți să le desfaci la mână. La fel, inclusiv zalele acestea pot fi modificate, schimbate unul câte unul ca să-ți pui ceasul cât se poate de, nu știu cum să zic, neapărat fix, dar cât mai aproape pe mână. Ceasul în sine arată cam așa și este o piesă foarte frumoasă. Este lucrat la cel mai înalt nivel de detaliu pentru un ceas inteligent și are ambiții inclusiv să se compare cu ceasuri premium din piață. Avem un ecran de 1,5 inch de 466 pe 466 de pixeli. Fiind rotund, evident că nu poți să mulțești astea două ca să ajungi la numărul total de pixeli, însă este un ecran foarte clar și este, apropo, o premieră. Este primul ecran AMOLED LTPO folosit pe un ceas de cei de la Huawei. Iar asta este important pentru că avem un ecran care este mult mai responsiv, mult mai luminos, mult mai clar, poate să urce până la 1000 de niți, apropo, la luminositate maximă, însă face chestia asta fără să sacrifice bateria. De fapt, asta este principala chestie care te interesează la orice ceas, pentru că nu mai există ceasuri proaste. Am mai zis chestia asta, sunt doar diferite, dar aici lucrurile sunt împinse un pic la extrem din punct de vedere tehnologic. Un ecran nu doar luminos, ci și foarte contrastant, foarte bună calitatea negrului și a culorilor pe care le vezi aici și o să descoperi chestia asta, mai ales când o să schimbi între toate fețele astea. El vine standard cu niște fețe astea mai verzui ca să pună în valoare partea asta de verde despre care o să vă vorbesc imediat. Uite, cam așa arată una dintre ele, ca să fie cât mai asortată. El, așa cum îl vezi, deși pare masiv și este un ceas destul de mare, cântărește 76 de grame. Este acolo în linie cu super ceasurile de multisporturi, dar este o idee mai greu cu vreo 15-16 grame față de un Apple Watch Ultra 2. De unde vine greutatea asta? Vine evident din materiale de foarte bună calitate. Greutatea de care ți-am zis nu include brățara, mă concentrez deocamdată pe acest ceas care este făcut din sticlă safir, sticla pe care o să pune pe ceasuri care rezistă cel mai bine la orice fel de zgârietură. Adică ar trebui ca șurichenul de aici din studio să nu poate să facă absolut nimic împotriva acestei sticle. Ar trebui să pot să fac chestia asta toată ziua fără niciun fel de problemă. Sticla safir este cea mai apropiată de duritate cu diamantul. Are o structură atât de rigidă încât nu poate fi zgâriată cu majoritatea obiectelor. Să poți să o zgârii cu un inel cu diamant, spre exemplu, da? Dacă ai ceva mai dur de atât. Însă nu doar sticla asta mă interesează, ci și partea asta de pe margine care este ceramică. La prima vedere, pentru că este alb cu verde așa, poate să-ți pară o idee plasticoasă, însă nu este. Odată ce te apropii de ea și pui mâna, o să compari cu, încă o dată, ceasurile de lux. Și asta înseamnă că și chestia asta ar trebui să reziste
la zgârieturi. Pentru că se polișează în zeci de ore, ba chiar zile. Procesele de fabricație pentru ceasurile super high-end de genul ăsta este de obicei ținută la secret. Dar, până la urmă, trebuie să dovedească că vor rezista în viața de zi cu zi când o să se zgârie de tot felul de lucruri. Tocmai de aceea, rezistența asta la zgâriere vine la pachet și cu o sensibilitate mai mare la lovituri de impact de pe lateral. De aceea, sticla pe care o vedeți deasupra este protejată de această margine ceramică ca să nu fie lovit într-un unghi. Cel mai periculos pentru ceasurile astea este lovitura într-un unghi, atunci clivează, crapă structura cristalină. Mai greu mi-a fost să găsesc informații despre materialul din care este făcut ceasul. Deși cei de la Huawei spun pe site-ul lor că este un aliaj de oțel cu zirconiu, zirconia îi se mai spune, sunt puține informații, dar ce știm? Este că are o densitate ceva mai mică decât acel oțel inoxidabil 316L, care este foarte folosit pe o grămadă de obiecte care vrei să reziste și la coroziune și la uzură, dar acesta ar fi mai rezistent decât acel oțel inoxidabil. Știți că mai nou, oțelul inoxidabil, oțelul în general, are o carieră nouă și este folosit inclusiv pentru rachete. Este folosit pentru aproape orice. De ce? Pentru că este foarte rezistent și este abundent. Dar aici, aliajul acesta, transformarea lui ar trebui să facă această ramă și mai durabilă. Pentru că Huawei, ca să poată să concureze și să emită niște superlative, au făcut acest ceas și pentru diving, adică pentru scufundări până la 100 de metri. Ceea ce înseamnă că va ajunge și în apă sărată. Ceea ce înseamnă că, știm cu toții, fierul și cu sarea nu se împacă, dar acest aliaj care își creează un strat autoprotector ar trebui să reziste cu brio în medii saline și la scufundări repetate. Tocmai de aceea are inclusiv un mod de scufundare. Tocmai de aceea are și mai multe butoane, pentru că este gândit pentru mai multe sporturi decât generațiile anterioare. Uite, cam așa arată prin comparație cu cel mai recent ceas din gama celor de la Huawei. Asta este GT5 Pro. Ceasurile de la Huawei se pot lăuda cu o autonomie foarte bună de mulți ani de zile, însă doar pe acest nou ceas începe să se vadă cu adevărat cea mai înaltă performanță a ecranelor. Și ecranele înainte, evident, erau foarte bune. Cred eu că aici au exagerat un pic cu acest LTPO, dar pentru asta trebuie să facă un ceas un pic mai mare, cu o baterie ceva mai mare, astfel încât să poată să mențină autonomia atât de mare. Însă pentru cei care vor să știe și să vadă, da, este un ceas sensibil mai mare, este un pic mai mare și, apropo, nu este singura versiune, mai există o versiune pe albastru și mai există o versiune de expediție pe negru, să zicem așa, mai închis la culoare. Asta cu verde, mie mi se pare un pic mai flashy, încearcă să semene un pic cu ceasurile de la Rolex, ceva de felul ăsta, însă, în esență, senzorii de pe spate și de la bord sunt aproape similari. Foarte similari, hai să o spunem pe șleau. Și despre ei vreau să-ți vorbesc un pic mai încolo. Ceasul acesta, însă, dincolo de partea asta de design, trebuie să fie un ceas conectat. Și atunci trebuie să vină cu stocare înainte de orice și pe ceas am 32 de giga. Este stocare pe care pot să o folosesc în principal pentru hărți, pentru că am acest mod de expediție și ca să pot să merg în expediție, da, pot să mă conectez și cu telefonul, dar am nevoie și de hărți, iar eu, spre exemplu, am încărcat hărțile de aici din zonă, pe care le poți adăuga din aplicație. O să ne jucăm un pic și cu ea, un pic mai încolo. Poți să marchezi locație, deci trebuie să aibă și senzor GPS și are senzor GPS și de localizare multisistem. Asta este un plus față de ceasurile de la ceilalți producători, care de cel mai multe ori se bazează, să zicem, doar pe GPS sau pe GPS-ul din telefon. Acum, ceasurile multisport mai avansate, cum este și Watch-ul Ultra, dar și Fenix-ul, au propriile lor sisteme GPS care se îmbunătățesc de la o generație la alta. Cele de pe Huawei sunt, istoric vorbind, printre cele mai avansate la poziționare înainte de orice, care este critică atunci când mergi pe lângă o creastă, că dacă pleci pe stânga crestei, s-ar putea să-ți ia și jumătate de oră să te întorci pe cărarea potrivită. Știu asta din experiență. Pentru conectivitatea cu telefonul vei avea Bluetooth 5.2. De ce trebuie Bluetooth 5.2? Pentru că nu vrei doar notificări și le primește pe toate, indiferent de telefonul cu care se conectează, ci și pentru partea de apeluri de voce și poți vorbi și te auzi excelent. Am testat chestia asta pe ceas. Deja o fac din ce mai multe ceasuri. Garmin o face mai puțin. Apple-ul o face însă cel mai bine. Trebuie să spun chestia asta. Integrarea cu Caller ID pe acest ceas este ok, dar
nu este excepțională. Îmi place însă că pot să dau, spre exemplu, răspunsuri automate atunci când resping apeluri sau la mesaje. Am acele mesaje predefinite. O chestie care e prezentă pe tot mai multe ceasuri. Spuneam de partea de încărcare și de autonomie. Bateria, dacă te interesează, are 530 de mAh, ceea ce înseamnă că avem deja într-un ceas de o zecime din bateria dintr-un telefon. Dar având un ecran mai mic, care, apropo, se încăpățânează să nu stea always on, va trebui să-l forțezi tu să facă chestia asta, va duce autonomia la 14 zile în utilizare normală. În utilizare intensă, cu ecran always on, vei avea o săptămână, maxim 8 zile. În modul de expediție te poți duce până în a doua zi. Din nou, GPS-ul și ecranul sunt cei mai mari consumatori pentru ceasurile acestea multisport. Trebuie să spun însă și câteva limitări. La partea de conectivitate îmi lipsește LTE-ul. Nu au pus un modul 4G, să zicem, pe ceas, astfel încât să pot să mă conectez separat cu ceasul la internet. Asta în cazul în care mă îndepărtez prea mult de telefon. Cei mai puțini dintre noi facem chestia asta, dar dacă pentru tine asta este important, nici măcar Garmin nu o face și atunci te vei duce către un Apple Watch Ultra 2 sau un Pixel sau un Galaxy Watch. O altă chestie care limitează puțin ceasul este absența suportului pentru hărțile Google Maps. Folosește evident ecosistemul Petal Maps și hărțile preîncărcate, inclusiv pentru toată planeta, sunt gratuite și le poți descărca de la început, dar nu ai suport pentru Google Maps și nici pentru fișiere GPX. Și a mai fi o chestie, partea de plăți care este compatibilă doar cu telefoanele Huawei și cu un pic de workaround-uri. Partea de plăți însă este un subiect care trebuie abordat separat dacă vrei să vezi exact cum funcționează. Încă o dată, eu nu am avut cum să testez chestia asta pe parcursul perioadei mele de testare. Așa că am folosit telefonul. Că vorbeam despre încăpățânarea lui de a stinge tot timpul ecranul, dacă îi dau ecran activ tot timpul, o să-și o pun automat pentru doar 5 minute și nu pot să-l forțez. Ba da, uite, gata, 20 de minute. Asta este maximum posibil. Da, știu că va afecta bateria. Știu că cei de la Huawei își doresc foarte tare autonomia aia maximă, care evident este cea mai bună reclamă, dar dacă tu vrei să vezi ecranul, chestia asta va fi limitată. După ce ți-am spus minusurile, trebuie să-ți mai spun încă unul important. Aplicația Huawei Health cu care o să-l setezi nu poate fi descărcată din Google Play, dar poți să o iei din App Store, poți să o iei din Huawei Gallery și poți să o mai iei și din Galaxy Apps de pe Samsung. Nu poți însă din Google Play. Poți să-ți iei APK-ul, există o grămadă de soluții. Am mai zis chestia asta, ceasurile de la Huawei se integrează aparent mult mai bine pe un iPhone. Acum, pentru a avea toate opțiunile, toate capabilitățile ceasului, vei avea nevoie de un telefon Huawei. E valabil și pentru un Apple Watch Ultra 2, care, din nou, pentru o conectivitate optimă și toate funcțiile pentru integrarea de software, va avea nevoie de un iPhone. Așa că nu există ceasul perfect pentru toate versiunile. Cu siguranță nu schimbi tu atât de des telefoanele și ecosistemele încât să te împingă lucrul ăsta. Odată ce treci de această etapă cu senzori, cu compatibilități, o să înceapă să te intereseze câteva lucruri speciale pe care acest ceas le face prin comparație cu ceilalți. Pentru că nu este doar un ceas pentru o grămadă de sporturi și poate să facă foarte multe sporturi. Puțină lume știe cât de avansați sunt cei de la Huawei pe partea de laborator de cercetare pentru aceste sporturi. Radu a fost, spre exemplu, într-un loc în Europa unde sunt testați atleții și apoi algoritmii sunt optimizați pentru ceasurile lor. Sunt enorm de multe chestii aici, iar pe partea asta de trasee, apropo și planuri de antrenament, astea sunt chestiile suplimentare pe care încep să le aducă pe aceste ceasuri de top. Nu doar partea asta de diving, care este suplimentară pe acest ceas. Cu siguranță cineva a testat undeva pe planetă, eu nu sunt diver, dar ceasul ăsta cică poate să și măsoare adâncimea pe măsură ce te scufunzi. Sunt tare curios dacă diveri profesioniști au testat un Watch Ultimate, e de puțină vreme în piață și sunt curios de testele lor. O să-ți las un link în descriere dacă te pasionează așa ceva. Însă, niște chestii mai noi sunt astea de golf. Ce au adus ei în plus, încercând să convingă oamenii să dea mai mulți bani, este partea asta de golf, inclusiv cu trasee din România. Efectiv, Huawei a trimis oameni pe terenurile de golf din România ca să-și completeze hărțile. Și cam așa arată interfața, apropo. Workout started. Însă, încă o dată, Workout paused. eu nu sunt jucător de golf, dar pentru cei care sunt interesați, aproape toate multele terenurile de golf din România au fost introduse pe acest ceas.
Încă o dată, pe mine nu mă interesează neapărat partea de diving sau de golf, deși acestea sunt chestiile suplimentare care sunt propuse pe acest ceas. Pe mine mă interesează calitatea materialelor, mărimea, îmi plac ceasurile mari, dar mai ales funcțiile de sănătate. Și chestiile care mă interesează cel mai tare sunt o chestie pe care nu o prea vezi la alți producători, această detectare rigiditate arterială. Și hai să arăt un pic cum funcționează. Destul de simplu. Trebuie să-ți pui ceasul la mână, senzorii de pe spate, LED-urile alea, vedeți că au început să lumineze, își fac treaba și odată ce dai măsurare, dacă ții degetul pe acest electrod, nu vă speriați, chiar ăsta este pulsul meu, mai ales atunci când sunt suficient de relaxat. Este unul dintre efectele secundare al sportului făcut pe termen lung. Cei mai mulți sportivi o să vă spună chestia asta, care au pulsul chiar mai jos ca mine, da? Însă, hai să vedem cam care sunt măsurătorile. Uite, spre exemplu, îmi spune că am niște valori normale pentru rigiditatea arterială. Pe măsură ce avansezi în vârstă, vasele încep să devină din ce în ce mai puțin elastice. Și asta înseamnă că există riscul, evident, să începi să ai probleme cardiovasculare. Măsurătoarea asta ce face, de fapt? Măsoară variația la fiecare bătaie a inimii, a fluxului de sânge prin aceste vase. Important este ca ele să aibă suficientă elasticitate astfel încât să nu ajungi să creezi o tensiune arterială. Nu sunt cardiolog, însă aceasta este o explicație cât se poate de simplă. Însă, chestia asta merită să o faci din când în când, oricum ceasul o să o facă la un moment dat. Partea care mă interesează și mai mult este partea de ECG. Și din nou, ca să fac măsurătoarea, am un singur electrod, dar este o măsurătoare care poate fi prezentată unui medic. Încă o dată, cei de la Huawei sunt destul de avansați pe partea asta medicală și au reușit să obțină destul de multe autorizații pentru ceasurile lor. V-am arătat aici un watch de 2, care este cel mai avansat, spre exemplu, pe presiune arterială. De aici vorbim despre ECG, este altceva, dar dacă simți ceva în neregulă cu inima, vii și faci asta și nu vorbești. ECG-ul nu prezintă semne de fibrilație atrială. Îmi și place că toată aplicația și toate funcțiile sunt traduse corect în limba română. Toate funcțiile. Aici pot să adaug simptome dacă vreau. Fac constant chestii genul ăsta, mai ales dacă simți așa că poate ai o palpitație sau poate ai o zi mai stresantă. O măsurătoare de genul ăsta, oricât de banală ți se pare, este folositoare ca să vadă simptome. De-aia le zice simptome. Dacă ai probleme serioase, vei ajunge la medic. Dar acum am o măsurătoare care a ajuns pe ceas și o să ți-o arăt după aceea, pe care pot să o trimit pe WhatsApp, pe e-mail sau pot să o arăt cuiva dacă asta îmi doresc. O altă chestie extrem de folositoare, mai ales în perioadele în care circulă foarte mult virozele, sunt două chestii. Partea de saturație de oxigen, adică pot să văd cât oxigen am în sânge, și aici pot să văd o măsurătoare continuă. Așa arată măsurătoarea din ultimele ore. Am avut ceasul puțin scos de la mână, puțin mai devreme, vezi că au lipsit, dar dintre toate ceasurile pe care am testat partea asta de SPO2, acest ceas mi se pare cel mai apropiat de realitate, pentru că multe mi-arătau 90, 91, 92. În realitate, la 90, 91, 92 ar să fii rupt de oboseală. 97-98 este o saturație normală atunci când ești suficient de odihnit, bine hrănit și ești într-un spațiu ventilat. Acum, dacă ajungi într-o instituție publică din România sau într-o școală și porți așa ceva, s-ar putea, într-adevăr, să vezi cum îți scade saturația de oxigen, pentru că în cele mai multe spații închise nu este destul aer. Dar chestia asta poate să vorbească despre sănătatea ta și a plămânilor tăi. Iarăși, foarte important. Însă, partea de temperatură, iarăși, v-am spus că mă interesează în mod deosebit, pentru că corpul nostru spune imediat dacă sunt probleme de sănătate. Cum face chestia asta? Prin fluctuațiile de temperatură. Și cam așa arată graficul meu de temperatură. Uite cum a scăzut în ultimele, cum am început să mă mișc, am mai ieșit, dar pe parcursul nopții sunt într-o zonă constantă. Acum, evident că asta nu este temperatura bazală a corpului tău, ci este o temperatură măsurată la nivelul încheieturii. Nu ai cum să ai 36,7 pe încheietură. Apropo, cu cât ești mai sănătos, aparent, temperatura corpului începe să scadă puțin. Asta pune și niște riscuri de sănătate, că există riscul să ți se dezvolte anumiți fungi, anumite infecții când scade temperatura corpului. Nu vorbim despre asta aici, pe mine mă interesează când crește. Variațiile astea, să zicem că dacă în mod normal eu văd că noaptea sunt undeva pe la 33 de grade, hai să zicem că într-o noapte m-am trezit cu 35, 36, 37. Să zicem că dintr-o dată m-am încins destul de tare, chestia asta poate fi un semn că în următoarele 48 de ore s-ar putea, nu știu, să încep să tușesc, să am dureri de cap. De obicei,
răcerile și problemele acestea de sănătate, mai ales când ești expus unei boli cu transmitere de felul ăsta, se arată în somn cu cel puțin o zi înainte, din experiența mea și din ce am mai văzut. Da? Așadar, chestia asta de măsurare a temperaturii pe încheietură nu e doar o chestie de fancy acolo, mi se pare foarte folositoare și trebuie să spun asta pe Huawei, implementarea este cea mai bună, cea mai clară, pentru că văd aici maximul și minimul pe parcursul măsurătorii, dar la alți producători, spre exemplu la Fitbit, vedeam doar variații de la o zi la alta. La fel și Garmin face chestia asta pe parcursul somnului, că acolo mă interesează cel mai mult. Îmi arată doar dacă am avut variații de la o noapte la alta și nu prea îmi vin alerte prea des. Acum, nici n-am mai fost răcit sau n-am mai avut probleme importante de sănătate în ultima perioadă ca să văd o astfel de fluctuație, dar aici, pe acest ceas de la Huawei, mi se pare că informația este mai ușor la îndemână, pur și simplu apăs o dată aici, am aplicațiile astea, seamănă interfața cu ce am mai văzut, dar este Harmony OS și mă duc pur și simplu și am graficul acesta. Simplu. În rest, partea de monitorizare de sporturi este foarte similară cu ce v-am mai arătat pe alte ceasuri de la Huawei și am mai testat, spre exemplu, GT5 Pro cu Florin Cușbă, cu care am filmat un clip separat. Monitorizarea de sporturi este foarte bună deja pe toate ceasurile de la ei. Singura problemă pe care o văd este că informațiile sunt în ecosistemul lor, dar, spre exemplu, pe un iPhone pot fi vărsate în Health Kit. Dar hai să vă arăt totuși cam care sunt informațiile pe care poți să le strângi în aplicație de pe urma acestui ceas. Aici m-am jucat aseară, mi-am mai căutat niște fețe. Îmi place că au, spre exemplu, temă din asta de Crăciun. Sunt o grămadă de fețe. Nu am văzut un ecosistem atât de plin de oferte. Sunt foarte multe. Astea sunt doar cele cu temă de Crăciun. Sunt din ce în ce mai puține cele gratuite. Uite, spre exemplu, până și astea sunt pe bani, dacă vrei. Astea oficiale. Multe dintre ele deja sunt 20, 25 de lei. Dar, serios acum, după ce ai dat 4500 de lei pe un ceas, dacă vrei să spui fața aia care ți-o dorești tu, sunt câteva standard bune. Însă nu asta voiam să vă arăt, ci interfața, aplicația, pe care probabil o recunoști, ai mai văzut-o, dacă ai mai văzut un Huawei Watch de orice fel de generație, aici sunt câteva chestii în plus. În primul rând, conectivitatea, apoi fețele de ceas, și aici sunt partea de setări. Și aici sunt ceva mai multe decât la un ceas obișnuit. Și le luăm rapid. Partea de notificări. Foarte important să o setezi bine, pentru că pe un ecran atât de mare risci să fii bombardat cu notificări. Tocmai de aceea, spre exemplu, eu o să-mi dezactivez Telegramul. Am de 2 ori calendarul, o să folosesc doar aplicația de la Google, sugestii, AI și așa mai departe. Așadar, trebuie să fii atent la chestia asta ca să nu devină prea intruziv. Eu cred că există și un dezavantaj al ceasurilor conectate. Te pot distrage de la lucrurile cu adevărat importante. Tocmai de aceea cred că este o idee bună să le pui pe Do Not Disturb atunci când lucrezi intens la ceva. Pentru partea de conectivitate însă va trebui să fii un pic atent. Pentru că nu funcționează optim decât cu ceasurile Huawei. Pe alte device-uri îți vor spune să faci câteva pași și în funcție de modelul tău de telefon va trebui să dai ignor la optimizarea de baterie pentru aplicație, pentru că multe telefoane, inclusiv acest Honor, tot încearcă să oprească aplicația în fundal, partea de background și apoi poți să și blochezi aplicația între cele mai recente, astfel încât să nu fie oprită și să primești în continuare notificările. Pentru partea de aplicații suplimentare, iarăși, sunt o grămadă de chestii care rulează, pentru că având un ecran și procesor și conectivitate, poți să adaugi zeci de aplicații pe ceas, dar numai din ecosistemul lor, evident. Iar pentru partea de wallet, nu funcționează lucrurile ideal. Exact cum spuneam, funcționează doar pe telefoane Huawei. Pentru partea asta de plăți o să las o altă dată. Iar asta este partea de muzică de pe telefon, în care pot să gestionez muzica de pe telefon sau pot să-mi adaug muzică pe ceas. Asta e iarăși o chestie care devine din ce în ce mai rară, până și Garmin încearcă să te ducă către aplicațiile de streaming. E normal. Dacă ai niște playlist-uri pe Spotify, să ți le poți sincroniza acolo, la fel pe Apple Watch, care are mai bună integrare cu Apple Music. Partea asta de hărți offline. Iar asta este una dintre părțile cele mai importante. Uite, spre exemplu, poate să... Eu mi-am descărcat deja o parte din hărțile de România, mi-am pus București și Ilfov, care nu sunt prea mari și au inclusiv linii de contur. Te ajută chestia asta că dacă ești într-o zonă fără acoperire să poți să navighezi în continuare, pentru că una din chestiile cele mai importante la acest ceas este că e bun pentru expediție, pentru navigație, dar te poate ajuta să te și întorci dacă te-ai rătăcit. Pe zona de regiuni însă o să descoperi că poți să-ți pui toată planeta, toată
planeta. Adică dacă nu vrei să-ți bați capul, apeși o dată aici, pui 205 mega din 32 de giga și ai toată planeta, dacă ai de gând să mergi și să călătorești peste tot. I'm here. Evident, ca să-ți poți găsi ceasul. Partea de setări de alarme, de toate felurile, poți să-ți pui mai multe alarme. Partea de rapoarte meteo, iarăși foarte important, ca să poți să vezi vremea pe ceas, trebuie să activezi toate chestiile astea. Partea de monitorizare însă de sănătate este cea mai importantă pentru mine. Mare atenție! După ce ții un ceas Huawei, trebuie să vină aplicații să bifezi o grămadă de chestii ca să ai toate setările de sănătate. Sunt atât de multe acorduri de GDPR pe care trebuie să le bifezi, pentru că altfel nu o să-ți facă măsurătorile automat. Trebuie să vii neapărat să te asiguri că dacă vrei monitorizarea de somn, trebuie să bifezi acest True Sleep, altfel nu-ți va monitoriza somnul. Apoi, pulsul, stresul care se ia din saturația de oxigen și din puls, SPO2-ul și temperatura. Pentru toate lucrurile astea trebuie să vii să bifezi aici. Mare atenție! Partea de ECG, întotdeauna disclaimere și iarăși. Dar odată ce le-ai făcut, iată, ai aceste grafice pe care îți spuneam că poți pur și simplu să le descarci și să le dai forward. Am aici acest grafic pe care încă o dată poți să-l salvezi sau poți să îi dau share din sistemul telefonului. Tot aici poți să văd și partea asta de măsurători. Exact ca pe ceas, nu e nimic special și mi se vor genera și niște grafice pe măsură ce avansez. Contacte preferate dacă vreau să apelez de pe mână și răspunsurile astea. Asta este o chestie foarte utilă. Faptul că ai răspunsuri predefinite pe care poți să le și modifici. Spre exemplu, ceva de genul to the moon. Dacă vrei să respingi apeluri cu mesajul ăsta, poți să o faci dacă vrei. Mare atenție că vin constant și aceste actualizări de firmware și pentru cei pe care interesează, ceasul rulează în Harmony OS la momentul review-ului meu 5.0.1.1.8. Aseară a primit, spre exemplu, cel mai recent update de firmware. Tot timpul o să încerce să te convingă să ții aplicația în fundal pentru că foarte multe telefoane pentru a optimiza bateria. Eu, spre exemplu, ca să mă asigur că nu iese, am blocat-o aici. Și apropo, cu ocazia asta am descoperit cum pui o aplicație pinned în fundal pe un Honor, pur și simplu să tragi de ea așa. Apare lăcățelul ăla. Nu scrie nicăieri chestia asta, abia am găsit-o. Ok, ceasul ăsta este foarte sofisticat. Nu știu dacă va folosi cineva toate funcțiile, dar e important că sunt acolo, încă o dată, pentru că este cel mai de-aia și zice Ultimate. Nu este Ultimate Design, Huawei mai are un Ultimate Design pe care au pus aur. L-am filmat și pe ăla aici. Ăla e pentru premianți care vor să se vadă ceva mai bling pe mâna lor. Asta este mai puțin bling, dar tot este destul de vizibil. Dacă vrei o variantă mai discretă, la albastru sau la negru, și totuși, care sunt lucrurile cele mai importante pe care trebuie să le în calcul dacă alegi între ăsta un Phoenix sau un Ultra 2? Păi am făcut un mic tabel. În primul rând, la partea de ecran, cel mai mare ecran o să-l ai pe un Watch Ultra 2, care se duce până la aproape 2 inch în diagonală. Ecranul lor însă are 502 pe 410 pe Watch Ultra 2. Pe Phoenix, daily driverul meu din ultima perioadă, este un 1,3 inch în diagonală și o rezoluție ceva mai mică, ca să poate să ajungă la o autonomie de 2 săptămâni. Așadar, cu 466 pe 466 și 1,5 inch în diagonală, cu acest AMOLED LTPO și luminozitate de 1000 de niți, ăsta este cel mai avansat ceas. Dar cel mai luminos rămâne Watch Ultra 2, care se urcă teoretic până la 3000 de niți dacă îți bate soarele direct în ceas și tu vrei să te uiți la ceas în mijlocul amiezei. Pe partea de greutate, 76 de grame pe ăsta, 79 pe Phoenix și doar 61,4 pe Watch-ul Ultra 2. Toate trei sunt rezistente la scufundare până la 100 de metri și toate au ambiția de a măsura tot felul de lucruri pentru scufundări. La stocare, toate stau aproape la fel. Watch Ultra 2 se duce până la 64 de giga pentru a-ți sincroniza mai multă muzică. La hărți sunt cam acolo. Partea de poziționare, ai GPS pe Watch Ultra 2 care funcționează și împreună cu telefonul, dar ai și pe ceas GPS. Pe Phoenix 8 ai un GPS dual band și asta este important mai ales în canioanele urbane, iar pe acest Watch Ultimate ai un dual band multisistem
cu până la 8 sisteme de poziționare, astfel încât să ai cea mai precisă localizare, mai ales când alergi printre blocuri. Huawei au ambiția că ei sunt cei mai avansați la această localizare. Pe partea de autonomie nu mai există competiție. Apple Watch Ultra 2 abia ajunge în 2 ore, ai 72 de ore modul economic, Phoenix-ul se duce la 2 săptămâni în utilizare normală, însă cu un ecran mai luminos și mai multe funcții mai sofisticate, acest Huawei Watch Ultimate păstrează 2 săptămâni de utilizare normală. În realitate, plus minus 2 zile, dar vei coborî la 8 zile, vă spuneam, la o utilizare foarte intensă. Pe partea de materiale, acesta este însă cel mai avansat, mai sofisticat, pentru că este singurul care are nu doar safir, ci are și acest metal lichid zirconiu și această ceramică nanotech. Iar cu toate astea, dintre toate cele 3, care credeți că este cel mai scump? Evident, Phoenix-ul se duce binișor peste 1000 de euro, Watch Ultra stă pe la vreo 800, iar acesta coboară sub 800 de euro. Așadar, Best Buy, pentru toate funcțiile, rămâne la Huawei. Mare atenție cu minusurile de care ți-am spus, la partea de integrare super fină și anumite frecușuri pe partea de plăți. Phoenix-ul bate la cele mai avansate funcții pentru sport. Cartografierea superioară au, istoric vorbind, Garmin are cele mai bune hărți care se pun pe niște ceasuri în momentul ăsta, deși Huawei vrea să vină din spate, mai are de lucru, iar partea de încărcare solară nu știu cât de importantă este decât dacă nu cumva ai de gând să stai foarte mult în sălbăticie și nu ai acces la un USB să-ți încarci într-o oră ceasul. Dar încărcare solară, încă o dată, doar pe un Garmin pe marginea aia și foarte puțin. Watch Ultra 2 rămâne cel mai ușor, cel mai bine integrat cu un iPhone și cel mai luminos. Nu mi se pare că ar fi superlativele care contează cu adevărat, deși dacă ești utilizator intensiv de iPhone și vrei să ai toate notificările la zi și integrare excelentă, ăla e ceasul. Dar e atât de frustrant să-l încarci tot la 2 zile, dacă vrei să-ți monitorizezi și somnul, încât pentru mine asta îl descalifică. Autonomia bateriei. Chiar dacă este un pic mai ușor, m-aș fi bucurat să-i pună chiar și 20 de grame în plus față de greutatea actuală, doar pentru a adăuga zile de anduranță. Huawei Watch Ultimate este un ceas reușit. Pentru mâna mea este bine echilibrat, dar este un ceas mare. Este mai degrabă așadar un ceas bărbătesc. Ei încearcă să atragă mai mulți oameni din zona de business cu aceste materiale inovatoare și cu aspectul ăsta. Este mai puțin butucănos, mai puțin masiv, este un pic mai elegant. Poate fi purtat toată ziua. Acum trebuie să vedem cât de mult succes va avea, pentru că are și un preț pe măsură. Este ceva mai scump decât majoritatea ceasurilor de la Huawei, care au prețuri excelente și monitorizarea sănătății aproape la fel de bună. Dacă ești în căutarea unui pachet optim, GT5 Pro, din punctul meu de vedere, rămâne un Best Buy în 2024. Tocmai de aceea, nu voi face o recomandare pentru acest ceas decât dacă ești în căutarea celor mai bune materiale, un aspect de business și ești ok să folosești acest ceas cu plusurile și cu minusurile pe care le-ai auzit. Cam așa arată și un comparativ cu competiția, acolo sus, la vârf, cam așa arată liderii. Cam așa arată opțiunile din 2024 și am mai spus lucrul ăsta, ceasurile acestea încep să nu mai fie proaste, ci doar să fie un pic diferite. Pe măsură ce avansăm însă, mai sunt lucruri de îmbunătățit, așa că o să mai avem de lucru. Până atunci, dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. O să las în descriere referințe și linkuri către alte clipuri pe care le-am mai făcut cu alte ceasuri și către pagina producătorului. Din colaborarea noastră cu cei de la Huawei nu a rezultat niciun fel de obligație pentru ceea ce vă spunem aici, este pur și simplu impresia și review-ul meu după utilizarea mea. Nu am primit niciun brief și nicio indicație. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine.